Beadio Galac, Sena. Depășește măsura. European State Limit, realizat de Copernicus. În 1980, Europa s-a încălzit de 2 ori mai repede decât media globală, devenind astfel continentul cu cea mai rapidă încălzire de pe Pământ. Confruntă cu secete extinse. Белите поведоха в резултата още в 8-та минута от срещата, когато точен беше Чун Кюнгуен До. В 14-та минута, 6 по-късно, Денислав Александров удвои за Славия, но 10 минути след това, в 24-та минута, Янис Europene. Ghețarii din Scandinavia și Svalbard au înregistrat cele mai mari rate anuale de pierdere de masă. Deopotrivă, acestea au înregistrat cea mai mare pierdere de masă din orice regiune glaciară la upon styles, I got several. Wanna be wild cause I live like a dead devil. Live it up, hit 'em up, that's a scenario. I get around like a merry-go rooftop. I am on top of the pedestal. I am so sick, I need medical. I learned that shit down in Mexico. The rhythm's a rebel. New and improve, I be on a new level. That's how we do it, we build it like Lego. Feel on a fire, you're dealing with fuego. I am addicted, I never quit. Don't stop. Don't need to speak to no therapist. Don't stop. Keeping it moving's the narrative. Don't stop. Do it like whoop, there it is. There it is. Toda la noche rompemos. Al otro día volvemos. Tragediile numite istorice, adică tragedia Perșii, care relatează un eveniment. Pentru că mereu asemenea fapte și tragedia este practic despre toate aceste forme de hubris. Domnule Georgescu?
Opa! Тормоз от страна на телевизията на Реал Мадрид. Да, Той реагира както си знае. Прекъсва пресконференцията, Вероятно. пропуска тренировките в лакартуха, Видим. презира официално. О, De științe pentru a afla care sunt cele mai noi descoperiri din științele creierului. Când ne reauzim aici la Izvoare de filozofie cu o nouă temă de dezbatere incitantă, Ante. Radio Antena, pușă. Sinteză care îți aduce lumea întreagă la tine acasă, de luni până vineri, imediat după radiojurnalul orei 22. La Radio România, Actualități. Aici București, Radio România, Actualități. Ora exactă. Este ora 22. Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Laurențiu Vădu, vă ascultați radiojurnalul la Radio România Actualități. Pentru început, principalele știri. Peste 250.000 de pelerini au adus un ultim omagiu Papei Francisc în cele 3 zile în care sicriul său a fost depus în Catedrala Sfântul Petru de la Vatican. La noi în țară, deficitul bugetar în primele 3 luni a fost mai mult. Ovo je program za vas koji živite i radite daleko od rodnog kraja. Večeras Petra Bašića, mladog čovjeka koji je završio fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, a potom je za magistarske studije čak 2 puta dobio stipendiju do... Curtea de Apel Ploiești a făcut recurs. Fondul Monetar Internațional atrage atenția asupra unui scenariu îngrijorător pentru România. O scădere a populației cu aproape 1 milion de persoane până în 2030 și o datorie publică estimată să atingă 75% din PIB, situație care pune presiune pe sistemul de pensii și afectează stilul de viață al românilor. Presiunea care se pune pe sistemul de pensii va putea fi ameliorată prin soluții de moment, precum mărirea impozitelor. Rubin, plus. I Ružica Zorkić-Radičević. Beograd, jedan. Tupišnica. Mađarsk, how hungry? Considerate periculoase pentru procesul de pace. Astăzi însă Volodymyr Zelensky a reiterat că pentru Crimea mergem
mâine la Vatican, la funeraliile papei, unde spera să discute cu președintele Trump. RMF, Semi, Zero, ITV, Tupežnici. Sibici. Radio. CD Kralja. Margo. Se chiude stova così, spedam životne promeni, a meni je baš ovako, baš me briga. Vesnakovje. Radio Galac.
Galaxy se. Da sto mi baciš, strašio me sa dana. Radio Indis. Pa onaj sme kao lek što iščupa dan. Radio Indis. Sve miriše kao da će dugo i da je to pepa. Uja son te džepate kërkoj me e mal në këta sytë mi dhe të thime si ti gjengur shpi. Vitas. Relax. Take your time. Tukšnic. Stvarno kida ovo stvar, zaista onako totalno je seksi, da kažem, Senida, zovi me, novi zvuk na Radio S, 9 sati i 10 minuta. Petak veče, a... Radio Galaxy. Programare sto dico. Programare sto dico. Това е Magic. Drop. Stay with me, but if you want to leave, shake your things for. Jeste, sve. Bulgarija ne ide. 180 km. No, vidim. Ne, vidim. Ja sam mislio da je Bulgarija ne ide. Znam da za njih dana špicaš često, ali dalje kulira. Ja u sebi ne mogu da zato pijam dušu otvaram. Yes. Tempo nazi, zet. Klasika, stil. RTS 2 i klasika. Tu radios. RTS 2 Amala. Klasika muzika.
nešto. Brand Maher Tools u Boss Shopu. Maher motorni trimeri već od 11.999. Maher motorna testera 11.999. Boss Shop u Kruševcu, Kragujevcu i Vrnjačkoj Banji. Samo za vas. Radimo i nedeljom. Želim te i sve što imam želim sve da ti dam. Sve želje svoje, srce, dušu, telo, sve. Ja sve bih dao samo od... Carevo. Samo българска музика. Astăzi a trădat iadul stăpânul cel ce a ridicat pe cei legați.
rezultatele convorbirilor avute la Moscova de emisarul special pentru Witkov. Trump a declarat că în acest moment nu a semnat acordul privind exploatarea minereurilor rare pe care i l-a impus Ucrainei. A adăugat că speră ca semnarea să aibă loc imediat. Donald Trump a acordat înaintea Jagode. Jagodina, crni vrh. Sve se mata, kad se svi razbeže, noću ja sam bez zemlju teže, što sam ludo volela, foliram tako ti stvari, pobacam jer za to. DGFM Castillo 380 km 380 km. NSDR DGFM. Not sure. DGFM Costilla, 380 km. Kosovo 2. Ne. Twist, vous y viendrez tous, twist and twist, et vous verrez tous, twist and twist, le monde entier. Demain, légèrement penché sur le côté, sans oublier aussi voter. Pour vous laver, et si ce soir vous sortez pour flirter, avec l'espoir de vouloir vous placer, je suis certaine vous gagnerez. Popone, che è questo qui. Chite 06 30 Poliklinika Human Za celu Srbiju. Delfin
Două cuple. Tutti FIFE. Kada ti duša Bota. Cristo. BTV. Jagodina RTS. RTS destul de... Toare și schimbătoare, ca floarea teiului. Eu Miluță Itigan, trimis domnesc. Să fii sănătos. Cui dau carte de răspuns? Lola, Belada, Lola. Lola, 180 km, veliki film. Timiș, Radio Timișoara. Și nimerit și de încât ce mândre gând rău el mi-a pus una nu a fost tu să-i fi spus vânător, vânător ca el nu-i nu-și lasă pușca să o ține cui vânător, vânător dau și bicheri până-și încep în codru o după muieri. Următorul dar muzical, următoarea dedicație foarte specială vine pentru domnul Dodu Pera din Șiria, membru fondator al grupului vocal Podgorenii din Șiria, cu ocazia sărbătorii zilei sale de naștere, din urări de la mulți ani cu sănătate și bucurii, alături de romanța din Junia mea cea fragă, culeasă de domnia sa și înregistrată pe CD-ul Serenadă la Șiria. Să bucure încă vreme îndelungată cu cântecele lui și cu căldura vocii pe toți cei... RTS 202, Radio Antena. Autoradio. Securitatea Republicii Moldova și a subliniat de a explora noi oportunități de colaborare în domenii de securității și apărării. Transmite de la Radio Chișinău, Victor Pogor. Pachetul de sprijin pentru Republica Moldova în valoare de 60 de milioane de euro anunțat ieri de reprezentanta UE pentru afaceri externe și politică de securitate Kaja Kallas presupune vehicule blindate moderne pentru Armata Națională, un sistem performant de comandă și control, o supraveghere antiaeriană și sisteme de apărare aeriană cu rază scurtă de acțiune. Acest ajutor oferit prin intermediul instrumentului european pentru pace este vital pentru modernizarea sectorului de apărare al țării, a subliniat expertul pe probleme de securitate Artur Лешко. Este абсолютно ефективна музика. И така съдбата ме свърза и с Орлин Горанов, който беше моят първи изпълнител на първите ми песни. Някой от които... Ești adevărat, astăzi însă cugeți strâmb. Da? E frică, mă! E frică! Tu nu pricepi.
nu știu, la infinit. Acum, așa, punctual, acest ajutor europenilor ajută ca noi să acoperim cele mai stringente necesități ale Republicii. Dar inima e și toate băiete, toate o echipă de vreme aici, în sala sfatului domnesc, arde o faclă, viață înseamnă. Falnici și cinstiți și viteși. Prezent cel mai vulnerabil stat în fața amenințărilor hibride de pe întreg frontul european, a atenționat expertul Artur Leșcu. S-a văzut și acum a apărut mai multe studii arătând că Republica Moldova este țara Звуci našeg zavičaja. Radio Olteni. Ce-mi cade soare? Alte stele Radio Olteni. Semeni. Veo. Oltenija. Protiv ne zna ga. Horizont. Rinite se. Încercările Egiptului în acest sens se pare că n-au dat rezultatele scontate. Pendularea conducerii tratativelor între Egipt și Qatar este determinată nu doar de fluctuația propunerilor care sunt puse pe tapetul eforturilor de deblocare a impasului actual, ci și al influenței vizibil mai mari asupra conducerii din străinătate a organizației Hamas, ca urmare atât a găzduirii multă vreme acestea în capitala Doha, dar și mai ales calității. Sad me prođu slutnje najcrnje. Something from Senegal. Și ce sunt în acest oraș se numesc Breasla Calicilor. Și... Это 200 глава. Radio Против. Volo Coproni. Volo Coproni. Čisto.
minute apart, and there's no one else around. I get the shivers. I don't wanna see a ghost. It's a sight that I fear most. I'd rather have a piece of toast. Watch the evening news. Life, oh life, oh life, oh life. Europa FM, I'm a superstitious girl. I'm the worst in the world. Never walk under ladders. I keep a ladder still. I'll take you up on a dare. Anytime, anywhere. Name the place, I'll be there. Bungee jumping, I don't care. Life, oh life, oh life, oh life. Play Radio. Jasno. Play Soft. Novi predlozi za playlistu su na sajtu. Nova. Top 10 je. Gândim puțin altfel, să nu-ți bagi joc. Să zici, când m-am angajat, cât era salariul? 2 lei. Ce trebuie să fac de 2 lei? Pe asta mi-am asumat. Și atunci... Că tot faci asta. Fă cum trebuie, deci trebuie să spui. Salariile să... Bine că ne-am văzut întoși. Cultura. SS3.
Bun. Vid. Gheorghe, minutul 77, lovitură de colț pe care să execute Drăghiceanu de pe partea dreaptă, pasă către fund. Acesta centrează pe metri, Drăghiceanu deja este el sau aici. O ocazie mai legată, să spunem, sau o fază mai legată, ocazie la poarta echipei Călățeni, apărată de Turco Zanca. Without Lana. Vid Lana. Ar aduce multă nesiguranță. What's going on, guys? This is Post Malone. Cântă la Europa FM. You've got the words to change a nation, but you're biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence. Kruševac, Čigra. A ono je bila zvečka na 28. Gdje je Kruševac? Prve reči, prve pesme ti bi meni otpevao, da se opet rodim, život bi mi dao. Recimo protiv Radio Nacional. Brzo.
Radio Național Tisemeni, cred eu. Radio Lex. Ne znam. DGFM. Sufletul pe mine. Dacă dragostea nu duce nicăieri, dacă timpul nu iartă ce am zis ieri, mai bine astfel. Dacă fizic nu mai pot să o duc așa, cunoștindu-și că de bun să schimba ceva, eu nu mai pot. Nu mai pot. Mi-e dor de dragoste, mi-e dor, dar mama spune că e trecător și mama iubit. O copertă. Mi-e dor de dragoste, mi-e dor, iubi o să vrei să-ți fii. Mi-e dor să fii iubit și așa am ieșit. Denaturat, trăiești doar să știi că-i normal și nu-i normal într-o lume în care minte fiecare cât de banal. E doar starea pe rană. Mi-e dor de dragoste, mi-e dor, dar mama spune că e trecător și mama a iubit și a mai greșit. Mi-e dor de dragoste, mi-e dor, de când e de... Сметка на това съм писал за много млади изпълнители, които не са... Не врачай ми уско.